și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi voi juca cu Emre un joc numit Fun Run 2. Bună! Ok. Vezi că ți-am dat invitație. Mai de o dată, că nu mi-a apărut. Bă, mai dai? Eu vreau într-una. Să se apare sus. Păi. Hai că am venit la tine. Dă-i start. Start. Să vedem. Acum dă search. Ok. Doi ursuleți? Oh, nu. Jos am dat eu. Hai că dau și jos. Așa, hai Deci să... toți au vrut jos. Da. Ok. Din prima capcană. Și. V-am tras cu magnetul. Nu, ai magnet. Acum am dat cu fierestrău. Super. Vulpea rapidă. Nu, bă, m-a tăiat. Ești pe Bă, locul 1. ești nebun? E prea Ești pe violent locul jocul 1. ăsta. Ești pe locul 1. Ce zici? Eu sunt pe locul 1. Ba nu, Da? nu mă sunt. Eu sunt cap în flăcărman pe Frate, primul eu să pun capcane și nu știu. Eu, da, Îți arată jos cine-i primul pe mapă, dacă ești atent. eu. Că mi-a dat cineva cu fulger. Frate, oh my god, Oh, chiar mă, mi-a... fulger. Așa. Dacă vă întrebați de ce joc așa prost, pentru că acum e prima oară când joc acest joc. Da, e prima oară la el. Da, De mai mult timp așa că ești pe primul loc. sunt pe 4. Ai terminat? Da, de mult. Oh. Și ăsta a venit al doilea. Nu. Salpă. Frate, iar pe locul 4. Te-a pus ăla în față, ai văzut? Amir, ai dat pe butonul ăla de play? Nu. Vezi, n-ai un cufăr în partea dreaptă. Nu, am avut mai devreme. Acolo îți dă bani și porcării. Aha, bine. Mai jucăm o dată? Da, Hai. dai. Ok. El dau pe ăla de jos, că e interesant. Da, jos. Că pe ăla de sus l-am mai jucat. Da. Dar vezi că ăsta e... Mamă, ce am la puteri! Nu, bă, din prima mă tăia. Bă, tu vezi ce e ăla de aur? Ce? Da, mă, chiar că. Am și o bulă. Bine. Da, nu mai am. Gata. M-a tras. Mă, i-am tras. Super speed. Nu, bă. Cap în flăcări. Aveam capul în L-am tras cu magnetul. Nu, bă, a pus capcane în spate. Magnetul, frate. Super talpă. Jetpack. Ești versalpă. Bă, eu filmez aici, tu ce faci? Hai zic. Hei, Bica Bica. Așa. Hei, Bica Bica. Am ieșit pe locul 3. Ce zici, mă, băbăie? A pus o capcană exact la finish. Eu, ca de obicei, pe ultimul loc. Ai văzut capcana aia? Uite, Ce ne iau ăia? știu. Uite, cufăr ori 3. Stai, că am dat un video din greșeală. Stai, că-i dau exact. Close. Gata. Nu, că eu filmez și apar reclame. Păi-ți dă bani. Da, știu, dar filmez acum și nu pot să... Ok. Stai măcar ca să mi se facă și mie, ok? Bine. Mai am 40 secunde. Ok. Ne vom juca și headball. Da, ne voi juca și headball. Poate o să mai fac episoade din jocul acesta. După cum știți, Head Slim Racing nu o să mai fac episoade din el. Pentru că devine destul de plictisitor. Și ce vreau să zic? O să fac și, da, headball. Și acum mai facem o cursă și după aia închidem filmarea. Că după aia se încarcă mai greu. Ok. Sandstorm. Amir, îți apărea ceva în mijloc.
o săgeată gen care era un coins. Bă, din prima? Pe bune? Ești pe primul loc deja. Tu ești pe primul loc deja. Fulger, frate? M-am lovit singur cu fulgerul, mi se pare. Da, Frate, e o vulpe șmecheră în fața mea. Ești o vulpe șmecheră? Da. Da, sunt o vulpe foarte șmecheră. Eu pot să-mi aleg vulpea dacă vreau. Uite, ești pe locul 2, man. Cine, eu? Ești pe 4. A, nu ești tu ăla. Ba da. Oh my god. Nu, haide, talpă. Talpă. S-am explodat pe ăla. Am văzut. Mamă, mă întrec cu ăsta. Care este din fața mea, mă? Eu. Nu, din cauza că am ajuns pe 4. Eu am ajuns pe 2. Era să ies pe locul 1. Bă, și bun, am terminat pe 3. Prima oară. Bravo! Da. Pe 3, bă. Și da. Da. Am terminat și cursa asta, deci cam atât a fost și pentru acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Pa, pa!